Bună ziua la toată lumea, prezent aici la gara feroviară din Cahul. Ne aflăm în contextul Festivalului Internațional de Film Documentar pentru Schimbare Socială MOLDOX și programă de activități spații culturale alternative, care și-a dat startul astăzi cu această masă rotundă pe tema mobilității artistice pentru decentralizarea culturii la nivel național. Mie îmi spune Rusanda Curcă, sunt directoarea Coaliției Sectorului Cultural Independent din Republica Moldova și am alături de mine pe Valeria Barbas, care este artistă și manager culturală din Republica Moldova, doctoră în științe, studiu artelor și culturologie, curator. Așa. Dar o să vă dau și vouă cuvântul să vă introduceți, și Veronica Munteanu, care este operatoare culturală și activistă civică din, și artistă din satul Gura Galbenii. Cumva contextul în care ne-am adunat aici e și despre derularea sau încheierea programului de mobilitate taxi cultural, care este un program pilotat de Coaliția Sectorului Cultural Independent în acest an. Un program care, după, nu doar după părerea noastră, dar în general, este super important și ca rezultat ne dorim să dăm un policy brief, da, niște recomandări de politici pentru Ministerul Culturii, care ar trebui să gândească un program național finanțat din fondurile publice pentru de mobilitate, da, pentru artiști. Asta e ceea ce lipsește. Coaliția a gândit un ghid, da, un cadru pentru acest program de mobilitate. Cumva principiile care a stat la baza acestui ghid erau bazate pe promovarea artei contemporane, încurajarea mobilității în comunitățile cu acces redus la cultură, dar și încurajarea colaborărilor dintre autoritățile publice sau organizațiile necomerciale din regiuni cu artiștii din Chișinău. Trebuie să recunoaștem și cunoaștem că cultura este arhicentralizată pe mai multe niveluri, pentru că este centralizată în Chișinău, da, în capitală, cumva toate organizațiile care se ocupă profesionist de cultură și artiștii lucrează și activează în oraș, plus că ei activează în centrul orașului. Deci la nivel de oraș cultura este centralizată, iar în districți, da, Ciocana, Botanica, infrastructura culturală și activitățile culturale cumva sunt destul de reduse. Chiar în interiorul capitalei. Chiar în interiorul capitalei, da. Și când, atunci când am gândit ghidul, da, sau cadrul ăsta a taxiului cultural, a fost obligatoriu, ca să spunem așa, să se creeze un parteneriat cu cineva din localitatea în care artistul a vrut să-și petreacă rezidența și cumva deja s-a pus bazele unei comunicări din acea localitate. De asemenea, ne-am gândit la perioade, cam pe ce perioade ar putea pleca artiștii în acele localități, și am avut perioadele de o săptămână, două săptămâni și o lună. Și cumva a fost destul de balansat, că au fost artiști care au aplicat pe o săptămână, mai mulți au aplicat pentru două săptămâni și a few of them, câțiva au aplicat pentru o lună, dar ca timp deja suntem implicați în atât de multe proiecte că nu ne mai permitem să plecăm pentru așa o durată.
Și au fost 19 aplicații, 19 aplicații care, la care li s-a dat granturile de mobilitate din 30 de aplicații. Și au fost și colective de artiști, două perechi de colective de artiști au fost compuse din doi artiști. Și geografia arată cumva sudul a fost mult mai călătorit decât nordul, dar cumva nordul e un pic mai părăsit din punct de vedere cultural în general, din perspectiva mea, pentru că nu văd să se întâmple atât de multe evenimente pe partea de nord și mai mult se întâmplă pe partea de sud. Acum, și aceasta ar fi un challenge invers. Da. Nu, pur și simplu de încurajat artiștii din regiuni, pentru că au fost 15 artiști din Chișinău care au aplicat și 4 din regiuni. Deci se simte deja centralizarea asta. Eu locuiesc în satul Hârtop, Raionul Cemișlia, și la urma mea am fost, la rândul meu am fost gazdă pentru un artist care a petrecut 2 săptămâni în Hârtop și a elaborat o sculptură acolo, Alex Medinski, dar o să povestesc despre experiența de gazdă pe parcursul discuției. Acum vreau doar două întrebări deodată pentru ambele. O scurtă introducere în ceea ce faceți ca artiste și ca lucrătoare în domeniul culturii. Și un pic despre frame-ul, despre cadrul în care ați colaborat cu, în care sat, în care regiune ați fost și cu ce proiect ați fost. Asta este prima întrebare? Da, sunt două întrebări. Un pic introducerea ta ca artistă și a doua. Păi, da, salutări tuturor. Bună ziua. Sunt Valeria Barbas, artistă, multimedia, curatoare, manager cultural, diverse practici, o să zic și activistă. Scriu critică de artă și iată, într-adevăr, am aplicat la acest program. Astăzi vorbim despre schimbare socială și cred că și acest program reflectă întru totul un pas spre schimbare socială. Pentru că am văzut și am simțit cu ochii proprii felul în care această ruptură ca impact a centralizării, da, care s-a format între timp. De fapt, aici avem ne confruntăm cu mai multe problematici apărute în contextul post-sovietic, da? Atunci când dinainte regiunile au fost activate și prin elemente de structură, cum sunt casele de cultură, festivaluri și asta. Sigur că după 90 se întâmplau tot felul de caravane de cultură și așa mai departe, dar nu putem vorbi despre nici pe de aproape despre arta contemporană prezentă în regiune. Ceea ce mi se pare, în general, un ceva nou, da? Și super important și ca atât pentru arta contemporană din Moldova și din, o să zicem, în Chișinău, da? Care acum s-a format între timp și care era absolut absent în regiune. Deci lumea nu prea cunoaște ce este aceasta. Deci este această ruptură istorică de practic 3 decenii în care s-au deconectat multe structuri între ele și respectiv și artiștii și interpersonale, da? S-au deconectat și această problemă a problematica centralizării este absolut vizibilă la moment și absolut acută. De aceea, când am văzut acest program, mi s-a părut super necesar și chiar la nivel de program de stat pentru a anima, a reconstrui
conecta, a reconecta centrul cu regiunile, a reconecta structurile între ele, a reconecta la urma urmei și oamenii între ei, deci și artiștii între ei, pentru că există și artiști în regiune, există artiști și în Chișinău, și astfel s-ar stimula multe procese, fapt care nu s-a întâmplat până la zi. Iar pe terenul artei contemporane, în general, acesta este ceva, un prim pas, da? Un prim pas, dar foarte și foarte important. Deci avem, prin acest program, avem abordarea descentralizării, deci avem o schimbare socială și o schimbare la nivel de conexiuni, da? Crearea unor conexiuni instituționale, interstructurale și interpersonale, pur umane, care sunt tot de altfel foarte importante, plus inițierea într-un domeniu artistic, da, într-un domeniu al artei contemporane, al artelor vizuale, și patru, poate fi privit și aspectul de a faptului că nu se merge doar pe o caravană sau un eveniment în care cineva pleacă, face și a pleca, și după aceea se întoarce în Chișinău. Deci el, la propriu, este integrat. Deci el, artistul, locuiește, deci se integrează, colaborează, încearcă să existe în acel spațiu și astfel se creează niște și conexiuni de comunicare, da? Și inițiere, adică el implică în activitățile pe care le desfășoară și localnicii, da? O chestie participativă la un eveniment de artă contemporană a publicului băștinaș, să fie copii de diversă vârstă și, da, în locul ăsta tot mi se pare această implicare participativă, social, prin masterclass-uri, prin crearea unei sculpturi, da? Prin crearea unor activități împreună. Da? Nu doar ți-ai construit o scenă, ai venit, ai expus și ai plecat, dar interacționezi cu lumea de acolo și vine și momentul ăsta educativ, da? Educational aspect. Eu am fost dintre participantele participante X care au aplicat la o durată cea mai mare de o lună, pentru că invers, cu toate că aveam foarte multe de făcut în Chișinău și pe de altă parte te depășește și pur și simplu vrei, nu pe trei zile, nici pe o săptămână, vrei întru totul să... Pentru mine a fost așa o senzație, se rupe cu orașul și să te dedici unui proiect întru totul, să simți tempoul vieții de acolo și pentru o concentrare mai bună. Depinde fiecare artist cum lucrează. Na? Pentru unii, research-ul și dacă mai e nevoie de înregistrări, field recording-uri, lucru cu comunitate, este nevoie de mult mai mult timp pentru pregătire. Asta briefly. Mersi mult pentru... După care poate o să mai adaug detalii din experiența mea la Popeasca, în satul Popeasca, raionul Ștefan Vodă, undeva 2 ore distanță de Chișinău. Și o să mai fie o întrebare pe lângă astea două cu rezidența, pentru că cumva ai fost gazdă pentru artiști, nu doar o artistă care a fost în cadrul programului Taxi Cultural, dar pentru diferiți artiști care au venit în 2022 și în 2023 la Gura Galbenii, care au lucrat acolo. Dar și pentru tine ca artistă, după mine, sunt foarte puține oportunități de mobilitate pentru artiștii din regiuni. Dacă artiștii din Chișinău, cumva și mobilitatea internațională, au mai multe oportunități, pentru artiștii la nivel local, astea sunt mai puține și cumva să povestești și experiența pe care ai avut-o în localitatea unde ai stat.
dar încep de la a short. Da. Mă numesc Veronica Munteanu, sunt administratoarea Asociației Obștești Cele Două Ceasuri, care se află în Gura Galbenă. Avem ca scop să punem și noi umăr la starea socială și culturală din satul nostru, în primul rând. Ne bucurăm de câtva timp de prietenie cu Sanda și de asta am ajuns și eu în proiectul ăsta. Cumva întâmplător, cumva cu Proni, cred că așa a fost să fie. Am fost în calitate de artist în satul Copcea, în raionul Ștefan Vodă. Bine, trebuie. Da. Trenuță, am fost cu o rutiera. A fost drumul lung tare, pentru că n-am avut destulă înțelepciune să sun la gară și am fost prin Chișinău, de la Chișinău la Copcea, că asta mi-a luat jumătate să zicea. E o experiență. Și pomenesc drumul cealaltă, și nu-s două ori, dar sunt patru, mă tincă, de la Chișinău până la Copcea, cel puțin. Nu, sunt două. Nu, da, da. Eu le-am simțit ca patru. A fost frumos tare, da. Am stat acolo o săptămână în calitate de artist. Da, eu sunt dirijor de cor, sunt după profesie și după vocație, pentru că asta mă simt eu. De mic copil am cântat în biserică, în stradă, și asta simt acum când sunt mare de tot. Și am fost acolo și mi s-a părut cumva ciudat, pentru că, de fapt, artiștii, dirijorii de cor, dirijorii în general, ei nu fac așa, mobilitatea pe care se practică în lumea întreagă este, de fapt, să plece undeva unde deja colectivul știe partitura, aproximativ, da, timp de câteva zile se lucrează cu dânsa, se face niște corecții, după care se face un concert. După ideea asta am fost și eu în Copcea, la care, na, situația a fost altfel. Situația e ca în Moldova, dar mult mai frumoasă ca la noi în sat și mă bucur că am fost, doamnele care m-au primit acolo au fost foarte curioase, pentru că nici eu nu știam ce să fac și nici ele nu știu ce trebuie să facă. Și noi, în câteva zile, am făcut o prietenie frumoasă, pentru că am avut și vârsta, și discreția, și respectul una față de cealaltă, una față de cealaltă. Ca să creăm și cumva și curajul, ca să creăm ceva nou, poate. Nu atât, poate, din know-how care nu s-a mai văzut în lumea aceasta, dar cel puțin pentru Moldova, pentru noi personal, a fost ceva deosebit. În calitate de gazdă a evenimentului, am îngăzduit-o pe Maria Guțu, fotografă, care a stat în Gura Galbenei timp de o săptămână. A stat la gazdă la una din membrele asociației noastre, cu care s-a împrietenit și ea și spunea, măi, dar mănâncă puțin fata asta. Era tămană în postul mare când venise și ea se temea să nu cumva carne. Păi, stai că e vegetariană, e foarte bine. Și după, și la Paște nu mănâncă carne, ce să-i faci? Dă-i ouă și nu ce să-i cam cu asta. S-au împrietenit fetele și au fost frumos. După, la urmă am făcut cu Maria o expoziție, 16 fotografii a locului, a oamenilor. Au fost curioși încă mai este fotografia, expoziție pusă acolo la Casa de Cultură și o să ne bucurăm împreună în cadrul evenimentului actual. Și gata. Da, mersi. Am mai era ce mai spus. Am spus. Maria, de fapt, a stat o lună, nu a stat lună. O săptămână, da. Eu am spus o lună. Eu știu că ea se plângea că a fost așa mega traumatizată de sărbătoarea deschiderii sezonului sportiv hramului, ce ați avut acolo, lupta la berbec și tot show-ul care are loc în jur și cum îi chinuit și berbecul și cârlanul și coșul și cum... Cum a adus berbecul. Da, pentru că e vegetariană. Exact. Eu eram pe filiera asta, pot să zic că am fost super traumatizată și am sunat și Rusania. Finalitatea, cred că rezidenții mele ar fi, poate să dau drumul la toți câinii de pe lanț din sat. Că chestia asta eu n-am putut să o urmăresc, deși efectiv, da,
Da, eu îți rog să povestești un pic despre experiența din Popească, unde ai fost, ce ai făcut, cu cine ai lucrat, ce evenimente publice ai avut. A fost o misiune care am început-o, de fapt, în anul trecut, în lucrul voluntar cu centrele de refugiați. Și eu, nu întâmplător, am cercetat zona și am căutat să merg la centrul de refugiați din Popească. Anume din regiune, unde vroiam să continui proiectul de ateliere de desen pentru copii refugiați de diverse etnii. Erau și romi, și ucraineni, și probabil și alte etnii. Dat fiind faptul că în și centrele acestea, da, de refugiați, cam au fost centralizate în Chișinău și pe parcurs știu că în Chișinău multe s-au închis, pentru că eu lucram pe mai multe centre și multe s-au închis, astfel încât au fost, da, descentralizat momentul ăsta cu gazda lor. Și îmi era și interesant felul în care ei s-au integrat în zona rurală și nu este pentru prima dată, pentru că am fost și în Hârtop, doar că acolo ei trăiau în case, la familie. Aici ei trăiau în acest centru și aici cred că am întâmpinat, iată, prima experiență, da? Pentru că eu trebuia să fac, să interconectez mai multe structuri. De fapt, prima structură cu care eu am încercat să clădesc așa un liant a fost primăria satului Popească, după care, ok, dar primăria nu avea sub gestiune acest centru. Și el zice că dar noi nu, adică putem să vă oferim la gazdă, dar totuși acest centru aparține centrului raional, Ștefan Vodă. Și eu zic că, ha, deci merge, eu trebuia să fac legătură cu primăria, cu primarul nemijlocit, după aceea să merg la Ștefan Vodă să fac legătură cu ei și încă și centrul acesta de refugiați. Deci sunt trei structuri cu care eu încercam să construiesc aceste lianturi inițial telefonic. Totuși două ori distanță trebuia de făcut această aplicație. Dar să știți că viața de lăsat e viața de... Nu poți să trimiți, adică poți, dar chiar și la gazdă unde stai, nu poți să trimiți CV-ul, da? Și mă rog, asta nimic nu spune. Deci era ideea că, da, dar noi trebuie să o vedem. Da, că e fată bună, dar asta, deci chestia cu fată bună și CV-ul, mă înțelegeți, în Chișinău totuși lucrurile, există un moment care eu l-aș numi înstrăinare, da? Oamenii nu sunt atât de, cumva, comunitate strânsă ca în sat, spre exemplu, pentru că în sat este un plus enorm, toată lumea se cunoaște. Iar în Chișinău noi nu ne cunoaștem, dar lucrăm pe alte principii, da? Tu poți să trimiți un CV, tu poți telefonic și rezolvi o chestie. Aici lucrurile e altfel. Deci, cu toate că satul funcționează ca un microsistem, asta pe parcurs, un microsistem, macrosistem, cu relațiile interioare, cu relațiile structurale, despre care s-ar putea să nu cunoaștem, da? Noi, de aceea, și funcționarea comunicării interpersonale vine cumva altfel. Deci, și aici, eu m-aș axa, de fapt, când m-am gândit la acest panel, eu mi-am determinat două întrebări în abordarea aceasta de mobilitate în general. A prima ar fi pe cât este artistul de pregătit să meargă în sat și a doua ar fi pe cât este satul de pregătit să primească un artist. Iată, aici sunt două chestiuni la care s-ar putea găsi și plusuri și avantaje și impedimente de pe ambele părți și probabil ar fi super fain fel de întrunire după sau cumva, da? Pentru că, spre exemplu, ai menționat anterior că foarte mulți artiști sunt concentrați și activează și locuiesc în Chișinău. Mulți dintre care
și-au pierdut legătura cu satul și de mult timp trăiesc în Chișinău. Pe cât ei sunt de pregătiți să, da, să înfrunte în kilometri pe jos, da, integrare, da, această integrare pur societală comunitară, da, sau alte chestii despre care modul de viață totuși o să diferă în oarecare măsură, da? Adică trebuie, da, într-adevăr, nu este Wi-Fi, poate trebuie să mergi undeva după și noi suntem obișnuiți cu un anumit da, confort, la bibliotecă, da? De obicei, nu? Confort. De după Wi-Fi. Da, e posibil, dacă vrei, mergi și găsești. Sau, spre exemplu, ai de mers pentru că nu vine autocarul sau vine odată și nu ești cu graficul, trebuie de mers 3 km pe jos și nu ai bicicletă și atunci stai sau mergi pe jos cu gențele și cu toate desenele și cu toate culorile sau aștepți o căruță, ceea ce e foarte entertaining și interesant și sunt plusurile și la asta. Ori să mai răspund la între niște întrebări așa super direct, gen prima și a doua întrebare, ești din Chișinău? Miri Streb? Deci vă dăm o groază de miri. Dar da, sunt plusuri și în același timp și plusurile pentru același artist care duce o activitate în oraș. Spre exemplu, tempoul mai calm la sata de viață. Această zonă unde poți să-ți găsești refugiu și liniște. Acest aer curat, această apă care mai recent, cum sunt niște știri, că din robinete trebuie, e problematic cu contextul ăsta din Ucraina. Și, deci apă din fântână. Eu m-am bucurat de, pe lângă ospitalitate, da, m-am bucurat de produse naturale. Ouă, lactate, ceea ce tot iarăși, da, se zicea că brânză în plăcinte noi nu avem. Și eu acolo, în primul rând, am cumpărat brânză și, da. Asta sunt la nivel de trai, da, dar tot care e foarte important. Și care ar putea interesa, spre exemplu, deci artiștii ar putea să fie interesați să-și schimbe, da, modul obișnuit de viață pe un alt mod și știu că chiar ar căuta. În același timp, pe de partea cealaltă a satului, primul este faptul că eu am simțit această sete de cunoștințe, de ceva nou, de aflarea și la nivel de educație și la nivel de manifestări și la nivel de realizarea unor prezentări sau cumva, da? Ei duc, s-a simțit o necesitate în sfera interacțiunii, în general, în afara acestui bubble în care se află, pentru că nu se întâmplă chiar prea multe în satele noastre și evenimente și nu vin deseori oameni din afară, da, să prezinte ceva, nici că să zic artiști, să vorbească cu oamenii, să-și prezinte activitățile, să învețe ceva, să le prezinte ceva din practici pe care ele le fac. Și această sete de informații eu am simțit-o, deopotrivă poate și cu frica inițială. Lumea este rezervată. Este rezervată și în Chișinău față de un străin, da? Dar totuși la noi funcționează pe alte criterii, da? Dacă e vorba de o chirie sau ceva, deci documente, peste documente, acolo lucrurile funcționează interpersonal, că dacă cineva te știe, cineva poate. Și m-am gândit că este important că pe viitor în fiecare regiune să fie un fixer. Ca dinainte care se poate spune acel cuvânt bun sau dinainte ca artistul să vină acolo. Da? Eu m-am simțit foarte bine că am avut așa o doamnă. Organizația GAZD e responsabilă de asta. O doamnă care, doamna Nina de la bibliotecă, care m-a ajutat și grație ei am avut și GAZD și m-a conectat cu alte structuri cu care nu așa ușor vreau să vă zic că am stabilit totuși până la urmă le-am convins că pentru ei această practică a fost prima dată și ca ceva nou ei erau bine rezervați.
observați. Pe de o parte și vroiau să se întâmple ceva, dar pe de altă parte eu simțeam această frică și uite cum a să trăiască un străin. Și eu mă gândeam, fiind în sat, eu observam că peste o casă, casele sunt abandonate, dar nu în sensul chiar ruinate, dar sunt și cu... Cum știți această statistică, odată cu depopularea și tot procesul ăsta, moldovenii lucrează în afară, vin în sate, fac reparații, eu roncui casă și pleacă, da? Asta ar însemna că sunt foarte multe spații, case care ar putea fi date în chirie sau cumva. Și am observat mici pași în această direcție. Spre exemplu, în alte familii am înțeles că erau rezervați față de un străin care se locuiază. Însă, iată, doamna la care am trăit, doamna Nisia, ea deja a mai avut, ea a fost foarte curajoasă, ea a avut în casă, a doua parte a casei este, are altă intrare, deci are reparații, iarăși, conform scenariul care am zis anterior, da, cineva, rudele plecase, și ea a dat în chirie la patru băieți care venise la construcție pe un an această parte a casei. Deci, pe parcurs, eu cred că, în fond, drept perspectiva, în cazul în care noi formăm aceste relații de trust, da, și de încredere, spații unde ar putea locui artiștii, cred că sunt destulare. Și nu doar, dacă vedem în perspectivă, nu doar națională, dar, spre exemplu, aceste rezidențe, bine, da, domnul, să fie chiar la nivel național și susținut cu drept un program, dar pe parcurs poate de invitat artiști din afară și de făcut schimb cu regiunile, da, din alte țări, dintr-un mic village, dintr-o Germanie, dintr-o Franță, din ceva. Da. Și astfel încât, da, interstatal, o mobilitate artistică pe viitor. Da? Și aici eu mă reîntorc la întrebarea a doua, că satele deja vor fi pregătite pentru a primi într-un program care s-ar desfășura permanent, consecutiv. Noi suntem la trei ediții, așa? Taxi cultural? Da. Nu, e prima. E prima. Trei spații culturale, pardon, am încurcat. Da, și această prima ediție pilot s-a simțit, pentru că oamenii și-ar dori, dar parcă încă sunt rezervați și este foarte important de a stabili acest fundament, da? Pentru ca ulterior, satul tot să fie pregătit de a primi la el oaspeți și din afară inclusiv. Da, eu aș avea aici de comentat colegii din Volentiri, care tot e Ștefan Vodă, pentru că și ei l-au găzduit pe Victor Organ cu Rama Albastră și el a stat două săptămâni și a documentat 240 de fotografii de la 16 familii și au înregistrat istorii de la familiile astea, după care au făcut o expoziție publică cu 16 fotografii și cumva sătenii spuneau și mulțumeau gazdei că mulțumim că l-ai adus pe Victor. Da, exact. Că e tare fain și la dânșii nu mai sunt probleme cu cazare, acolo toată lumea poate să primească, să învățați, pentru că în Volentir face parte din platforma Art în Macala. Dar și vreau să spun că exact aceeași situație este cu Hârtopul, care deja sunt câteva case care poate să găzduiască liber artiști. Dar și că trăiește acolo, da, și dacă face eu trăiesc acolo. Dar și deja satul se obișnuiește, pentru că de 3 ani tot vin artiști, vin și vin grupuri. Într-un an a fost Cultural Management Academy, două academii au fost în sat. Au fost și pe Ialpug, unde e satul cu 150 de oameni și cumva se simte impactul ăsta de cum reacționează oamenii deja la artiști. Și se simte o evoluție. Se simte o evoluție și super. Deja cum consumă cultura, că s-o obișnuiți, dacă la primul artist talk pe care l-am avut cu Max Graur, era doar public din Chișinău, la al doilea artist talk cu Alex Medinski, deja erau 8 persoane din public care erau locali și deja oaspeți. Și exact același lucru cu Gura Galbenei. Gura Galbenei a fost pe platforma pe Art în Mahala din anul trecut, cred că, din 2022. Dar și înainte de asta, în Gura
Cultura Galbenii, mai bine au artiști. Și acum cred că Veronica ar putea să ne spună cum se schimbă satul și cum impactează în general comunitatea, vizitele artiștilor și evenimentele culturale care le faceți acolo. Că voi, în general, deja începeți să aveți un profil destul de clar și Gura Galbenii să devină un sat al cinematografiei. Dumitru Olărescu este de acolo și în 2022 sau 2021 ați făcut anul Olărescu. Și la film au venit 600 de oameni, Carbonul acolo a fost cu premieră, că a fost și filmat în sat. În cadrul Spații Culturale Alternative o să fie proiectat filmul Tilly Barbara cu Love is Not an Orange. Și vreau să întreb cum simți la nivel de sat, cum se schimbă dinamica satului în urma tuturor activităților care au fost. Eu mă bucur în general că s-a creat așa o legătură cu Rusanda, pentru că, de fapt, asta și creează, după părerea mea, până când și viața culturală în sat. Chiar și oamenii, deci nu trebuie să subapreciem oamenii de la țară, pentru că acum s-au cam șters granițele astea că se de la țară. Ăștia de la țară se duc pe 3 luni în Europa și vin înapoi. Și ei câteodată sunt mai europenizați ca noi care stăm aici și lucrăm pe loc. Ideea că ceea ce se face de bază, cum au spus aici mai înainte colegii, în Casa de Cultură, că sunt ansambluri folclorice sau ansambluri de dans sau oricare alte ansambluri, ele au un șablon după care lucrează, un program anual, toate astea deja sunt atât de... Nu pot să spun că e vechi, pentru că nu vechi e divină, dar problema că ele nu mai au ecou la oameni. Ele pur și simplu oamenii se uită și mai departe. După ce au văzut și altă lume și alt fel, se bucură. La noi cel puțin așa a fost reacția. Eu ca organizator întotdeauna, Rusanda știe, că întotdeauna făceam griji, mai o să vină, nu o să vină, o să vină, nu o să vină. Primele activități erau, noi sunam și invitam și rugam să vină și vineau toți ăștia care sunt angajații primăriei și angajații Casă de Cultură trași de poale și aduși acolo. După care, după mirarea, am văzut că chiar dacă pui pe Facebook, oamenii încep să vină. Fără să-i suni așa și să-i rogi, nu știu ce. Și dacă le place, pentru că merge radio, baba, merge foarte bine. Atunci, dacă le-a plăcut, se duc acasă și spun, băi, că e fain acolo, nu e așa de strașnic și n-am plătit bani și a fost chiar vesel. Și nu a fost nimic deosebit așa. Deosebit. Oamenii întotdeauna se străduie să nu le pună, să spere, să nu le pună întrebări, să nu-i pună într-o situație stupidă în care a venit cineva de la Chișinău, a venit și începe să le explice lor și asta frumos și ei nu știu. Deci, faza asta mi-a plăcut, cineva a spus cum să îmbrățișăm mediocritatea. Nu atât mediocritatea, pur și simplu cred că din partea artiștilor ar fi bine puțin, nu știu dacă e corect să spun așa, dar o spun așa cum o simt eu, puțin smerenie. Adică puțin nasul mai jos și atunci când vii deschis și te uiți drept, nu de sus te uiți la om, omul te primește tot drept. Ideea că omul de la țară, noi toți suntem niște universuri și e același univers la dânsul în suflet cum e și la tine în suflet. Faptul că tu ca artist ești puțin altfel, poate Dumnezeu te-a dăruit cu niște daruri mai deosebite ca să simți altfel, să vezi altfel, asta e un dar care tu trebuie să-l folosești și asta nu te face cu nimic mai deosebit decât altcineva. Și eu sunt, eu asta am simțit. Nu că eu sunt artist, eu de mult nu mă mai simt artist. Că ați simțit aroganță din partea artiștilor? Am simțit, da. Da. Aici este un subiect foarte subtil și sensibil de discutat, dar eu vreau să mă întorc la altceva, adică ca să sumarizez ceea ce ai spus. Deci, între timp, noi vedem că, bine, acest program este pilot, dar au fost și Arte Mahala, au fost și spații culturale în care, oricum, s-a format o rețea. Înțeleg. Unde unele sate deja au avut această practică și, după cum ați menționat, o practică cumva bună, da? Pentru că ei... o practică de colaborare în care s-au clădit anumite relații de prietenie și în felul dat și ambele părți sunt pregătite mai departe și mai departe să colaboreze. Și lucrurile astea sunt foarte
faine. Asta ar însemna că, iată, unele sate deja au o experiență mai mare, iar altele merită a fi descoperite, da? De a le conecta la această, probabil, rețea, cum a fost această popească unde eu am fost și care mi s-a părut extraordinar de, până la urmă, deschisă. Și m-am simțit ca într-o familie, pentru că lucrurile totul a evoluat pe parcurs. Deci lucrurile nu se întâmplă așa într-o zi. Da? Și aceste relații de colaborare, inclusiv interumane, prietenești, se clădesc între timp. Deci, sigur că lumea se acomodează cu tine, tu începi să lucrezi, să oferi ateliere. Eu am lucrat cu copii și am realizat într-un final, am aflat că este un festival care acolo n-a fost de mulți ani în cauza pandemiei, unde vin foarte multe ansambluri folclorice, vreo 9 au fost și au venit senzațional, s-au îmbrăcat în port popular și au cântat inclusiv de la Gura Galbenie, cunoștință cu o doamnă. Și ei așa, într-un alai, într-un mers din centrul satului, a mers spre, numesc ei locul și la grădin. Cândva aparținea grădinii, am înțeles că grădinile oamenilor și după aceea colocozul a rămas numai denumire din asta, din aceste grădini. Și acolo au avut loc acest festival unde fiecare ansamblu interpreta ceva și era un juriu, invitați acești primari, localnici, reprezentați de Ministerul Culturii, deputați, se filma cu dronă, deci a fost o sărbătare a satului, de care ei nu au avut parte de mult timp, din varii condiții. Și eu am întrebat dacă pot să prezint rezultatele atelierului și domnul primar a fost foarte de acord. Adică și lucrurile câteodată trebuie să conectate foarte repede. Da? Și odată, sigur că odată ce am fost acolo pe loc, oamenii am simțit că au reacționat foarte prompt și ne-am organizat. Am primit și mașină și cineva mi-a dus gențele și mi s-a oferit o masă și am făcut expoziție. A fost frumos această experiență. Și deja mie îmi spunea doamna cultură. Da, și eu cred că un prim pas, cu siguranță o să mai merg, pentru că am legat legături de prietenie și mi este interesantă și zona din diferite puncte de vedere artistic, pentru că pentru un artist, de fapt, satul este o resursă inepuizabilă de inspirație. Și ei sunt foarte mirați de acest fapt. Ei sunt uimiți. Dar ce văd să găsească un artist din Chișinău? Probabil tot așa să uită, că uite ăștia din Chișinău au venit, dar cine noi, mă rog, să așa interesant. Dar iată, artistul găsește interesant și în modul de viață, și în arhitectură. Cineva, iată, descoperă fotografie, iată cum este... Maria. Adă-mi aminte numele lui. Victor Organ. Victor Organ, da. Mm-hmm. Cineva poate să găsească alte surse de inspirație, să dezvolte proiecte, să lucreze copii, să... Și fain, după mine... Și eu când le spuneam asta lor, că uite, noi avem ce face aici, noi suntem mm-hmm. interesați și erau foarte uimiți și entuziasmați. Și eu le povesteam cu tine și muzică poate fi și... Aici este o zonă, în general, unde se poate și proiecții de film de făcut și un artist din Chișinău, și nu numai din Chișinău, oricare artist care este un profesionist și face ceea ce face cu trageri de inimă, el ar găsi în diferite spații și mai ales în zona rurală, cu care noi ne-am pierdut legătura de mult timp, această resursă. Eu am vrut să complementez aici că în multe sate sunt muzee locale. Și, de exemplu, în Văsieni, Oxana Căpățână a lucrat acolo cu AR, Augmented Reality, la muzeul local și poate pentru artiștii care fac artă contemporană, li e curios să lucreze cu colecția acelui muzeu. Da, da, extrem de interesant. Și extrem. Facă diferite chestii acolo. Super. Eu am găsit inspirație încă pe mai mulți ani, numai din popească, numai din diferite filiere și ți-a părea că ce e acolo de făcut. Sunt multe. Decât aceste relații interinstituționale, interpersonale, trebuie să
clădite, simulate, susținute și dezvoltate permanent. Și bine că această inițiativă vine cumva din spațiul cultural independent și mai bine ar fi dacă despre acest imens, cumva, nu știu, gap, așa, abia acum, nu știu, așa ar fi pus niște întrebări și mai înainte, inclusiv structurile, da, de mai sus. Dar eu sper că poate va avea susținere, pentru că se animează și vedeți și dumneavoastră cum dinamica se schimbă satelor, că se animează și viața lor și se stimulează niște procese. Spre exemplu, iată acum vine programul Spații Culturale Alternative, unde eu voi arăta mari rezultatele acestui atelier pe care l-am făcut la Popeasca. Deci este deja o continuitate unde am făcut expoziții și în Popeasca, am făcut în Chișinău și de ce nu, poate pe viitor am putea invita să vină oaspeți din, da, din acele regiuni, să vină și să se primească un dialog, că doar așa, doar așa există în această fermentare, există o evoluție. Da, pentru și noi toți, și noi toți avem avantaje din aceasta. Și fain la Hârtop ce se întâmplă, că arta azi a pornit niște procese, da, au făcut acolo niște activități, au invitat artiști în rezidență, au lucrat comunitatea locală, dar acum, da, recent, Casa de Cultură cu grupul de inițiativă care e acolo, Hashtop Tinerii din Hârtop, o vernisat o expoziție de fotografie a unui fotograf american. Este proiectul lor. Unde arta azi n-are nimic decât că Hank l-a adus pe Hank în oraș, în oraș, în sat și i-a dat unde să trăiască. S-a pornit de sine. Dar de sine stătător, exact așa se întâmplă la Volintiri, unde este un fotograf din Belgia și el are din când în când expoziții acolo pentru că e îndrăgostit de Volintiri și mai vin artiști din alte părți și deja se pornesc procese de creare de conținut, nu vreau să zic alternativ la ceea ce produce Casa de Cultură, cu toate că problema e că la casele de cultură e doar un tip de conținut. E folclor și patrimoniu material, exact. Fără ca să fie diversitate și conținut relevant pentru, de exemplu, nu știu, diferite categorii de public, că sunt tineri, că sunt femei, copii. Iată asta și am reușit, știți, erau aceste colective, ele dansau în aer liber și mie mi-a zis, dar cum ai să faci tu expoziție, acolo numai copaci. Deci, eu am făcut expoziții și în spații publice și pe copaci, super faină. Și zic, eu o să mă descurc, n-am avut grijă, nu am nevoie de nimic, nici fel de birotic, nimic. Și zic, noi putem să vă aducem o masă. Și zic, cum și-o mărăc eu să aranjez pe masă? Adică ca meșteri populari, știi? Adică altceva. Și să vezi că am găsit eu o soluție, am aranjat în spatele colectivului, colectivelor care intrau în scenă. Era un gard așa împletit din el și o căruță, nu știu ce. Și zic, deci facem scena să fie frumoasă și de fiecare dată când e plecau și veneau, erau aceste imagini. În plus, după ce era o pauză de jurizare, nu știu ce, toată lumea și copiii din sat, eu am uitat să zic că am lucrat nu doar cu copiii refugiați, dar și cu copiii din sat și eu și o interacțiune foarte interesantă. Și copiii din sat au fost, deci au venit ca la un vernisaj. Deci au venit totuși să apropie, să vadă cine ce-a pictat, părinții au venit. Inclusiv cu părinții au fost și copiii de la centru și copiii din Popeasca și ei recunoșteau desenele colegilor lor și s-a primit și o interacțiune între ei, da? Ca categorie și de vârstă și ca diverse etnii. Și da, uite, chiar artistul ar putea propune niște formate mixte. Că nu puteam să ne dăm deoparte de acele patrimoniu folcloric și asta, că e important, e identitate. Dar putem să le propunem alte formule și chiar de interacțiune. Și asta este super interesant din punctul de vedere nostru artistic. Iar pentru cealaltă parte ar fi o nouă formă de
o nouă viziune, da? Și ar împrospăta și contextul. Mm-hmm. Eu vreau, din perspectiva voastră, ca participante în cadrul proiectului ăsta, să întreb ce, cum credeți care lucruri au funcționat sau care lucruri ar putea fi îmbunătățite în programul ăsta de mobilitate, modul cum a fost structurat, cum a fost gândit și unde ar putea, unde l-am putea îmbunătăți așa ca voi să vă simțiți, nu știu, confortabil în cadrul ăsta sau dacă el e perfect. Eu cred că ceea ce am zis anterior, pentru mine a fost importantă existența unui fixer, da, unei persoane. Și nu, asta nu întotdeauna înseamnă gazdă. Gazda este aceea cu cine o semnez. Primarul nu se ocupe de asta, nici primărie. Deci o persoană, da? O persoană terță. Ori dacă nu există pentru asta resurse, probabil o vizită preventivă artistului. Să viziteze preventiv și să fie timp pentru asta. Pentru că tu depui la proiect și înseamnă că trebuie să ai marja asta de timp în care să mergi. Exact, o vizită de studiu, da. O vizită de studiu ar putea fi preventivă, prealabilă, planificată. Mai ales dacă asta e 4 ore, asta nu e așa ușor, să-ți rezervi timp, să mergi, să faci cunoștință cu oamenii, că așa se întâmplă. Da? Despre asta vă spun. Că nu se uită că nu știu ce, că tu ai acolo, că tu ai participat la Bienalul de Veneția și ești doctor în studia și nu știu ce și toate expozițiile. Să știi, adică, e adevăr că, da, cum se spune, te întâlnește după, nu după, dar după comunicare, se vede, bine, e altceva, da? Deci și pentru artiști tot ar fi bine să se mai intereseze, să vadă dacă se simte bine, dacă se acomodează acolo, dacă găsește legătură interpersonală chiar cu această structură unde el merge, pentru că nu știi niciodată. Adică această, eu cred că ar fi important, această vizită preventivă și cineva, o persoană de contact, dar poate și una și alta, în ambele cazuri. Veronica, din perspectiva ta de gazdă și artistă? Eu m-am bucurat când am fost acolo la Corcea cu femeile care de la Casa de Cultură, doamna director și director artistic. Dumnealor sunt foarte activi și fac ceea ce pot. Fac cu copiii, cu fetele domneșoare și cu doamnele mai mari. Și au ansamblu și cu ambele ansamblu, cu toate ansamblurile, atât cântă cât și dansează. Și chiar mă întrebam dacă au școală de coreografie și a spus că nu, singur ne învățăm. Și asta și pe mine m-a încurajat cumva, hai mă, că poți și tu înseamnă că să faci asta. Dar ideea, când vorbeam cu dânsele, dumneavoastră singuri au spus că, păi, uite, chiar e bun așa să facem noi schimbul ăsta de experiență, așa cum ai venit tu la noi, să facem și noi în altă parte, pentru că există șablonul ăsta de stat, care, da, sunt, noi spunem, nu vizite de studiu, dar să fac lecții deschise sau activități deschise, care totul e foarte fals în cadrul lor. Adică, ca dacă tu ești lucrător de cultură, tu mergi la seminarii unde să fac careva masterclass-uri și la masterclass, sigur că nu-ți vine ție, tu nu ai posibilitate în timpul vieții, poate să faci vreo masterclass. Pentru că acolo vin numai meșterii cei mari și fac masterclass-uri. Dar când lucrez în școală sau în instituții de învățământ, există orele astea deschise care pot să... sau în cadrul instituției sau te duci la alte instituții unde cineva predă sau face o lecție și tu stai și te uiți și spui va ce de frumos. Eu știu cum să fac orele cele deschise, copiii știu dinainte ce o să spună, fiecare știe ce o să fac. Regizat sau? Da, sigur că așa se face. Da, și vin și pun și după asta tot regizat, spun niște cuvinte. Tot e foarte fals și așa au lucrat foarte mulți ani. Scuze, sistemul nu merge așa. Și acum, sigur că oamenii au obosit și vor în realitate să vadă cum e asta. E că te duci într-un sat și vezi o casă de cultură și stai acolo o săptămână sau o lună și vezi toate problemele, pentru că eu cred că problemele de fapt sunt comune pe toată Moldova, mari diferențe nu sunt, dar vezi cum omul de pe loc le înfruntă, cum el iese din situație.
Și tu real vezi, uite, copiii, la ce vârstă, dacă, de exemplu, mutația, cum fac ei în timpul ăsta, ce fac cu copiii, băieții care s-au schimbat vocea, da, pentru mine asta, eu spun din experiență, da? Femeile, cum le aduci, cum le motivezi să vină și ce cânți cu dânsele exact și cum colaborezi cu cei mai mari și care ieșirea din situație, ce filmuleți au făcut ei, sau trebuie că au făcut și un film documentar, ele acolo au făcut așa, ca pelicula de asta veche și au făcut cu... tot satul a ieșit cu deportările și chiar plângeau copiii, așa de tare au intrat în rolul ăsta, că cu câinii, cu mașina și cu zăpada și s-au îmbrobunit toți și au ieșit și ăștia filmau și cădeau pe jos și tot cum trebuie, că vezi, asta eu am făcut, da. Și cumva se poate de făcut și am spus, mai uite, într-un sat care e de 2 sau 3 ori mai mic ca nostru și acolo sunt activități duble. Și asta face o casă de cultură, pentru că sunt două doamne care se, nu spun eu, nebune o leacă, da? Care... Eu aș zice că sunt foarte bune. Da, da. Așa, nebune artistică, spun. Pe partea asta, da, de exchange, apropo, am avut casa de cultură de la Drochea, o mers în Gaidar, în Găgăuzia, să împărtășească experiența de cartografiere resurselor culturale care ei au făcut. Au fost un proiect foarte mare la Drochea. Ei au cartografiat toate resursele, era în pandemie și au luat camerele, recorderele și specialiștii, folcloriștii și au cartografiat și toată lumea care cântă, de la colectivii, la oameni care cântă în frunză și în solz de pești, la femei care împletiesc și pe față și pe dos și în bunghi și în pătrățele, toate tipurile de mâncare specifice pentru regiunea aceea, ansamblurile de dans, meșterii populari și tăți care fac rachiu, stuchitul cucului și-o brânduit așa de... E o țuică făcută de un preot și care costă mult, mult, mult. Și-o brânduit atât de mult raionul, că acum preotul își vinde țuica în Arabia Saudită, femeile care împleteau ciorăpei așa micuți le vând în România și le pun peste tot. Și ei și-au împărtășit experiența cu Gaidarul, am fost și eu că cumva vrem să creăm niște relații și în Găgăuzia de colaborare. Asta e foarte important. Să găsim, da, un limbaj comun, că era un research, o cercetare care s-a făcut pe nivelul de coeziune socială în Republica Moldova și de la 1 la 10 în Republica Moldova e pe locul 3. Uh-huh. Locul 3 e nivelul 3 și sunt relațiile astea de neprietenii, spunem așa, la nivel de discurs dintre Găgăuzia și partea moldovnească, da, și Transnistria și partea moldovnească. Și găgăuzii cu transnistrienii prietenesc mult mai bine pentru că au un... Dar asta la nivel de discurs, pentru că atunci când eu am fost în Gaidar, am discutat cu fetele super deschise și azi, de exemplu, directoarea Casei de Cultură din Gaidar e la Hârtop, la atelierul de DJing. Vedeți că iată, noi avem o oportunitate anume prin anumite practici artistice, nu prin discursuri politizate. Exact, desigur că asta nu poate fi în afară și un context politizat, dar totuși. Noi avem această oportunitate de a lega și de a merge, în primul rând, și de a lega anumite conexiuni. Sigur că, punând cele două întrebări, da, care le-am menționat anterior, și artistul trebuie să fie pregătit. La o adică să scoată apă din fântână, să n-aibă 24 Wi-Fi, dacă trebuie de dat la găini mâncare, sau de dus gunoi undeva, trebuie să înțeleagă să, și că magazinul lucrează până la 7. Deci, și dacă n-ai reușit la autobus la 2, deci atunci ai 3 km până la traseu. Dar asta este o experiență inedită, pentru cei care înțeleg plusurile la asta. Și la fel și satele. Și eu am găsit și am văzut prin propria experiență pe cât... Chiar în șederea mea s-a schimbat și dinamica și deschiderea, da? Adică a fost mult mai deschis. Și eu mergeam prin sat și deja lumea mă cunoștea, mergeam la magazin, am ajuns la un magazin și mi-a dat un gulag cineva pentru că știa că eu nu știu. Deci fiecare, ca într-o familie, poți să mergi la un magazin și să tu mergi un gulag, da? Pentru că cineva să-ți dă niște ouă. Da, sau așa ceva, sau să te iei cu mașina
fără niciun ban să te duc, pentru că te vede că tu mergi cu din greu și ai mult de mers și el știe unde tu te duci. Deci, de unde vii și unde te duci. și probabil și ce o să faci, ce vei face mâine încă. Eu am avut o experiență foarte frumoasă în acest sat și eu sper că vor fi și alți artiști și eu încurajez și recomand la colegii să meargă să investigheze vizual, audiovizual, oricum să investigheze această zonă, să lege legături. Primăria este foarte deschisă și primitoare, doamna Nina de la bibliotecă tot. De asemenea, am văzut că ei au reparație o casă de cultură care arată, cel puțin exterior, că n-am tot întrebat, arată fenomenal. Arată bine și dacă după reparație, zic că undeva în august sau poate câteva luni, că spațiul chiar este în centrul Popească și pe viitor poate va fi, nu știu, s-ar putea de făcut niște colaborări și de expus ceva în spațiu. La Ștefan Vodă mai puține lucruri știu, dar poate pe parcurs asta a fost, cred că doar misiunea mea, adică limitată cumva la Popească deja. Cu centrul raional eu transmit ștafeta la altcineva să construiască deja legături mai macro și sperăm că acestea vor crește între timp. Da, mersi. Eu am vrut să avem niște spațiu pentru întrebări din public, dacă aveți curiozități sau comentarii pe marginea mobilității în general la nivel național sau dacă aveți întrebări către artiste. Dar nu este Vladimir, poate să vă... Am avut impresia că el are o întrebare. Aha. Vladimir, noi avem spațiu pentru întrebări, dacă aveai vreo întrebare la artiste. Da, eu am dat, erai tu care aveai o întrebare. Da, poți să te așezi. Am așezat întrebare, că mai curățam la pe un an să vedem acest program de mobilitate și aflat la prima ediție în Vian că e un proiect pilot mai curând și ceea ce auzim azi este, de fapt, primele experiențe care au avut loc și evident că avem de lucru în vederea îmbunătățirii acestui program. Din partea mea, aș avea câteva lucruri să adaug. În primul rând, scopul acestui program, după mine, este să împuternicească comunitățile acolo unde sunt ele. Au fost sus artiști sau participanți la program care vin într-o comunitate. Ar trebui, în primul rând, să-și pună problema cum pot coparticipa alături de acea comunitate la niște procese locale și apoi să-și realizeze propria ambiție artistică. Și, după mine, asta e scopul cum ne-l propunem noi, cel puțin la etapa asta. Pentru că asta e ceea ce se cere de făcut, ca să decentralizăm, noi vorbeam despre cuvântul de descentralizare, dacă e corect, poate nu descentralizare, descentralizare de fapt e un proces politic, unde se separă puterea politică centrală de cealaltă, deci nu e o problemă puterea separată, dar mai sunt ideea desconcentrării activităților dintr-o localitate, cum actualmente și Chișinău, deci în care concentrează resurse, oamenii, să deconcentrăm această activitate și să o distribuim mai uniform, să zicem așa, întregul teritoriul suteni și să creăm oportunități de participare culturală și în celelalte localități. Acum, dar inclusiv în contextul lucrului cu regiuni cum e Transnistria sau Găgăuze, pentru că asta e una din provocări, cum să creăm o relație de la egal la egal cu acest regiune. Nu să venim tot cu un discurs de
colonizare. De colonizare. De fapt, ca să ai cu cine dialoga, trebuie să creezi capacități acolo ca să ai cu cine dialoga la egal, la egal, la egal. Și asta, de fapt, ar putea face programul ăsta de multe departe, să creezi aceste capacități locale pentru ca oamenii din acele localități să participe la un dialog de la egal, la egal. Asta e așa abstract vorbind cum mă văd eu ca program. Dar trebuie de precizat că nu totul e uniform, pentru că Chișinău, cum ziceam, e un milion de oameni și are poate mai puține instituții culturale per cap de locuitor decât satul pe top, unde sunt încă o dată cât? 1000 de oameni, da, o casă de cultură, la o, deci 1000 de oameni au acces la o casă de cultură, în Chișinău nu cred că sunt 1000 de case de cultură sau 1000 de instituții culturale care de fapt să creeze același raport. Cum o vedeam în Hârtop. Pentru că aveam în Chișinău cartiere întregi cu sute de mii de oameni care nu au cinematograf sau nu au un centru cultural care să se ducă în cartierul lor. Deci ei trebuie să se ducă în centru. Uh-huh. Și asta e o situație tot destul de problematică. De fapt, Chișinău înseamnă de fapt centru Chișinăului și cartierele stau fără resurse. Și localitățile rurale stau fără programe mai curând. Au infrastructură, dar n-au capacități de a gestiona acele infrastructuri într-un mod eficient și nu au suficiente programe, adică programele se limitează la cele tradiționale. Tradiționale care se repetă din an în an și nu vin cu alte oferte, hai să spunem așa. Și un lucru foarte important este că programul de mobilitate nu e despre a duce lucrări gata în regiuni. După mine asta e o greșeală să... Pentru că asta tot reproduce un model de colonizare a vieții culturale. Pentru că noi nu vedem în ceea ce se întâmplă deja în regiuni o valoare. Noi credem că trebuie să aducem ceva mai valoros decât acea regiune. Da. Și asta e mai important de fapt decât ceea ce are deja regiune. Ori programul ăsta trebuie de fapt să valorize lucreze cu ceea ce este acolo și să valorize resursa locală. Da. Ceea ce are de oferit ea, adică oamenii de acolo, ce au de absolut locul, el prin acest program de mobilitate am putea să valorificăm și de fapt să creăm oportunități de creare și producție. Deci nu doar de distribuție, dar să creăm și workshop-uri, ateliere, de fapt unde cei de loc să învețe să manipuleze cu camera, foto, video, calculatorul, instrumente muzicale, desenatul, pictatul. Și atunci ei vor avea tot la îndemână ca să se exprime. Nu trebuie noi să arătăm cum să se exprime, trebuie să îi învățăm cum să muiască instrumentele, da, ca ei să se exprime singuri, de fapt, și după mine asta o să creez această relație mai balansată, da, echilibrată. Dar pentru că el lucrează în ambele direcții. Artiști care sunt profesioniști și vin în regiuni și comunitatea locală care... Dar îmi amintesc încă de un artist, Alex Pușkin, îl cheamă, el e destul de radical, era din Belarus. Alexandru Pușkin, care a avut tot fel de probleme cu Lukashenko, că el, la modul direct, lucrările lui, îl atacau. Asta era prin anii 2000, deci nu știu ce face acum acest artist. Dar el lucrează mult într-un sat, practic el a trebuit să plece din Minsk. Și lucrează foarte, a lucrat mult timp în sat. El zicea un lucru, că dacă comunitatea din sat vrea să aibă un artist, vrea să găsească resurse să-l mențină și să-l susțină. Foarte interesant. Adică dacă vrea o comunitate să aibă un artist, ca să găsească acele resurse, să o susțină, foarte să se creeze niște oportunități, că există în comunitatea. Și asta e cealaltă doză de adevăr, că un program de mobilitate poate să ajute să aducă niște resurse, dar dacă comunitatea în sine nu își creează interes pentru a avea un artist în sat, atunci nu ai cum printr-un program de mobilitate să faci stres permanent acolo. Deci ar trebui să fie și primărie interesată și locuitori să vrei să aibă un artist sau doi sau mai mulți și poate nu neapărat sub formă de cor care să-i comanzi, să-i
cer să cânte la mic sărbători, dar mai curând un artist care să fie acea umilință în care noi ne reflectăm, să nu îi dăm comanda cum să fie, dar el de fapt arată ceea ce este în realitate. Eu, cumva discursul ăsta mai critic să poată să o dezvolte și oricum să fie cumva protejat, să facă tot ce trebuie că să lucreze acolo. Da, poate pe parcurs aceste spații culturale se vor suprapune pe această rețea de sate și vor fi ca niște ateliere unde artiștii pot veni și crea ceva. Oare dacă, uitați-vă, iată, la mine s-a încheiat pe pop, dar eu aș mai merge, da, spre exemplu, și poate și din propriile resurse, da, pentru că eu sunt interesată și să mai fac un research, ceva. Adică poate pe parcurs se vor crea anumite zone sau spații unde și artistul, deci o persoană, adică poate să creeze niște legături și să vină să se documenteze, să continue și aceste locuri să fie cumva available. Eu cred că ele s-ar crea pe parcurs și în Gura Galbeni și la Hârtop, adică s-ar crea nu numai o rețea de rezidențe, dar și de anumite locații sau spații care pot fi ulterior activate de artiști. Mm-hmm. Asta ar fi interesant. Da. Și la nivel de policies, da, de politici, cumva ar trebui să să presăm un pic mai mult Ministerul Culturii să creeze programe de mobilitate nu doar națională, dar și internațională, pentru că nu există niciun institut cultural român, da, nostru, nu știu, orice fel de institut care să susțină astfel de proiecte. Acum am văzut că există un program de diplomație culturală, n-am înțeles ce-i cu dânsul, e 4 milioane de lei, trebuie de interesat ce înseamnă asta, dacă e pentru mobilitate internațională pentru toți artiștii sau doar pentru ansamblurile și artiștii care servesc propaganda, da? Cum ar veni, dar abia acum o lună a fost lansat programul ăsta și de cerut mai insistent. În timpul de când mobilitatea artistică sovietică s-a terminat, nimic nou n-a crescut pe acest pământ. Deci aici trebuie ceva de făcut, oamenii, așa simplu vorbind. Deci trebuie să știu de creat modele funcționabile, sustenabile, da. Și de a clădi noi mecanisme. Pentru că, cumva, bugetul, dacă vorbim de bugete, în 19 artiști am investit în 19 proiecte 500 de mii și dacă ai un program de mobilitate poți să ai cu 2, 3, 4 milioane de lei. Și vreau să spun că pentru un proiect pilot a fost destul de grandios, da, așa, da. Ca să zic, un compliment. Menul managerial a fost destul de grandios, pentru că eu când chiar cu doamna care vorbeam, ea tot se interesa, dar cum, de ce am venit, ce e asta în general, că la ce am venit. Și eu încercam să explic, nu doar eu sunt singura care am, că sunt și alte localități unde sunt mai mulți artiști, deci se întâmplă niște lucruri. Și poate chiar ei ar trebui să fie aware unii despre alții, da? Uh-huh. Că se întâmplă procese nu doar local, punctiform, iată, acolo. Dar că ei formează deja o rețea unde se întâmplă și poate să se interconecteze între ei și să mai aducă și alte, și inclusiv și resurse de la centre raionale, de la primării, da. De la satele mici, așa, anexate, despre care noi nu știm, dar poate e ceva interesant acolo. Mm-hmm. Și centrele raionale tot ar trebui să afle și să participe la această susținere interstructurală, interinstituțională. Pentru că fiecare avea un avantaj din asta, eu așa consider. Trebuie de văzut avantajul ăsta. Da, cum a zis Vladimir, dacă zici că ai o atitudine de tip cu iată, o veniți și ne pune la lucru, da? Sigur că nimic din asta nu o să iasă bun. Dar dacă dai de oameni, și eu am dat de asta, de oameni care
văd în asta, au viziuni mai, da? Mai largi, și văd în asta un, o perspectivă, evoluție. Văd o perspectivă, atunci înseamnă că acest teritoriu, acest, se poate de lucrat. Dar și eu vreau să mulțumesc pe final, dacă se poate întâlnire ca la Oscar, da. Mulțumirii gazdelor de la Popească, doamne Anisia, care m-a primit exact, exact după insult. Eu trebuia să vin și domnul ei, noi ne-am cumva, ea a venit în Chișinău, era la spital și eu, m-a primit în casa ei, ea nefiind în, da, deci practic mi-a dat cheile. Și pentru curajul ei, pentru această încredere, eu mulțumesc localnicilor, deci în satul Popească, care m-au primit ca într-o familie și unde m-am simțit foarte prietenește și bine. Și sănătate, doamne Anisia și familiei și primăriei tot, care eu tot am consider centrul de Rănau, primăriei Popească, care a, la un moment dat, a ratificat, da? Și a zis că noi nu știm ce, dar noi, da, ce e asta, mobilitate, dar haideți să facem ceva împreună. Da, și noi tot discutăm cu Veronica că vrem să organizăm un festival, un festival internațional de film documentar, Dumitru Olărescu, la Gura Galbenii. Da, și să începem micuț, dar să dezvoltăm, dacă totuși satul să, așa, e un cinema village, de bătut pe asta și cred că asta o să... o să facă mai vibrant cumva satul și o să îmbunătățească calitatea vieții acolo și lumea o să vrea să trăiască în sat. Da. Și cumva sperăm ca primăria să fie cea care să împingă lucrurile și chiar să simtă că e nevoie de un astfel de eveniment. Și la Hârdop e Festivalul Internațional de Muzică Electronică. Da, o să veniți la rave-cicuri acolo. Și pe această notă vreau să îi dau, să-i transmit cuvântul lui Vlad. Eu mai am un comentariu. Da. La un lucru care ai spus de acest program trebuie să se regăsească în programul Ministerului Culturii, eu cred că am văzut de acord și trebuie să se comunicăm cu Ministerul său. Ea sub are planuri și s-au dezvolte, dar nu suficient un singur program de an. Între acest open call care e dat pe an, trebuie să existe mobilitate continuă și iată aici trebuie stat și de gândit cum e creat un mecanism bilingv în programul ăsta, nu? Cu care s-a plăcut aștepte sau de două ori pe an, ar putea să aplice. Sau ar putea să fie ongoing, a aplicat? Poate e o formă ongoing, dar atunci poate să nu ajungă bani, dar ideea e că poate să existe și alte forme de mobilitate, sezoniere, poate să mult mai accesibil de suportat, inclusiv la nivel de primării sau la nivel de care la inițiative locale care ar fi interesate să conducă de cortiș din când în când și ar putea să-i găzduiască și artiștul doar să-și achiteze drumul sau, adică trebuie gândit inclusiv între poluri ce se întâmplă ca să existe orice poate. Da, și se poate de susținut rețele cum este Art în Mahala și de ajutat ca să se extindă și da. Să... Da, da, soluția cred că ar fi de creat rețele, în mediul rural ar trebui o rețea, la fel și la mediul urban și între diferite orașe să existe tot comunicare constantă și deja de alimentat aceste rețele cu oportunități de participare în lume. Da. Și eu țin să mulțumesc frumos gazdei noastre, Gara de Trenuri din Cahul, Natalia Mihalna și CFM, mulțumim frumos pentru gazdă.